Salutare! Astăzi vă vom arăta cum se plantează un pom fructifer crescut în ghiveci. Este o plantă matură care deja se vede pe ea are fructe. În cazul de față avem un Red Love, un măr. Pentru a planta avem nevoie de îngrășământ, pământ, un amestec de pământ fertil și foarte important să verificăm când se plantează la ghiveci dacă pomul a prins rădăcini foarte bine în ghiveci, îl testăm, ridicăm de el și vedem dacă se scoate, se ține foarte bine, putem să ridicăm ghiveci. În cazul nostru se vede clar că se mișcă, deci nu o să poată să țină tot pământul și trebuie să-l tăiem, să nu riscăm să se usuce. Vă arătăm un exemplu pe o aronia care a crescut destul de bine. Dacă o batem, deja se poate scoate din ghiveci fără probleme și o putem planta fără ghiveci. Deci, trebuie să tăiem ghiveciul. E bine cu o foarfecă, cu ce aveți dumneavoastră. Eu, pentru că mă grăbesc, voi face toată treaba asta cu un flex. Am tăiat partea de jos, o îndepărtăm, el se va ține pentru că este conic. L-am probat înainte să vină perfect, să-l plantăm să vină la înălțime. Îl punem în groapă, punctul de altoire este deasupra. Vedem cum ne dorim să-l dirijăm. În cazul nostru pomii avem pe șpalier, pe sârme. Și este perfect așa. Trebuie să ridic cumva, să-i tai și lateralul în momentul ăsta. Dacă încercam să ridicăm din netăiat, riscam să deranjăm pământul de pe rădăcini și atunci șansele să nu se prindă erau destul de mari. În felul ăsta nu riscăm nimic, punem pământ pe lângă, pământul va ține, va proteja celălalt pământ să nu cadă, să nu se ducă. Avem și îngrășământ. E un îngrășământ natural. Bun. Nemai existând riscul să se destrame pământul de pe rădăcini, să se despartă, deschidem și îl scoatem afară. Foarte simplu. Multă lume vrea să recupereze ghivecele, dar nu cred că e atât de important un ghiveci cât e important să se prindă planta. Am făcut vom veni să-l legăm, foarte ușor să-l bătătorim. Știți că eu nu sunt adeptul bătătoririi așa agresive. Mai bine dăm apă mai multă ca să se lipească pământul bine, dar în cazul nostru nu e cazul să se lipească de rădăcini, că e deja prins. Vă uitați, are deja fruct. Red Love este un măr care e roșu și la exterior și la interior. E puțin diferit de celelalte plante. Se vede și după frunză. Nu avem decât să-i mai punem apă.
Dacă v-am arătat cum plantăm un măr la ghiveci, măr cu fruct în el, acum vă vom arăta cum plantăm cachi, o plantă mai exotică, dar noi o cultivăm de ceva ani și sunt plante care au trecut peste iarnă la noi chiar în ghiveci. În cazul nostru vom planta astăzi 5 soiuri diferite: cachi Tamopan, care deja este pe rod, cachi Jirov, John Rich, cachi Duc și Piper. Plantele fiind la ghiveci, nu avem nici măcar 1% că nu se prind. Le-am plantat, le udăm foarte bine și o să vedeți că totul decurge cum trebuie. Noi le-am păstrat la ghiveci pentru a le testa rezistența. Dacă tot a stat afară o iarnă în ghiveci, clar în câmp nu vor avea nicio problemă. Acum să vă spunem câteva lucruri importante. Vom pune pământul care l-am scos din prima jumătate de deasupra, îl punem să fie baza plantei, pentru că acesta este pământ fertil. Groapa este de aproape 3 ori cât e ghiveciul, minim 2 ori înălțimea să fie. Adăugăm raniță. Ranița este destul de maturată, e veche, de 4 ani. Nu sunt riscuri să ardă rădăcina, dar noi vă arătăm cum ar trebui să faceți în cazul în care gunoiul este mai proaspăt, să nu riscați. E bine, după ce ați pus gunoi, să puneți din nou un strat de 5-6 cm de pământ, pământ care protejează să nu intre rădăcinile direct în contact cu gunoiul. Și în felul ăsta nu riscăm. Oricum, le facem, le determinăm să se ducă ele după hrană și să duc în profunzime, ceea ce ne și interesează, ca rădăcinile să ajungă mai jos, unde e umiditate. Acum probăm să vedem dacă mai trebuie sau nu pământ. În cazul nostru nu mai trebuie, punctul de altoire este aici, deci avem un 20 de centimetri deasupra solului. Pentru a nu risca să se deranjăm rădăcinile, adică să se cadă pământul de pe ele, tăiem cu ceva ascuțit, cater, în cazul nostru tăiem cu un cuțit de altoire, partea de jos, baza, după ce am tăiat, ridicăm, tragem partea de jos, a ieșit, deci nu mai există niciun risc și totuși aș putea să ridic, dar mai bine trag pământ și ridic după. Ghivecele noastre sunt de folie, în cazul unui ghiveci mai tare, mai rezistent, se taie cu o foarfecă ceva mai gros. Tăiați lateralul dacă nu. Acum punem și pământul care a fost la bază. Tragem folia în sus. Nu am deranjat cu nimic. Pământul a stat perfect. Aici va veni un tutore, îl îndreptăm cu un tutore. Avem diuza pentru irigare. Da, îi dăm drumul, a fost oprită până acum. Îl călcăm puțin. Udăm. Venim și facem o udare, în cazul nostru dăm drumul la irigare, vom da drumul la irigare și mâine și poi mâine, pe urmă la 3-4 zile din nou, să fim siguri că va sta hidratat. Iar în primăvară,
cu siguranță va face și primele fructe, pentru că are ramuri de un an, cachii fructificând pe ramurile din anul respectiv, situate pe ramuri de anul 2. Nu avem decât să ne apucăm să-i terminăm și pe ceilalți și trecem să vă arătăm foarte repede și cum plantăm un trandafir. Am plantat măr cu miez roșu, cachi, e rândul să plantăm și un trandafir. Să vedeți că se poate planta și în perioada de vegetație, în toată perioada, atâta timp cât plantele sunt la ghiveci, nu riscăm nimic. La fel ca în cazul pomilor, facem o groapă mult mai mare, se vede ghiveciul cât e de mic, groapa e destul de mare, punem pământul care a fost sus, îl inversăm, același lucru ca la pomii fructiferi, nu e diferență. Punem o lopată de gunoi. Rădăcinile se vor duce, le stimulăm să se ducă după hrană. Probăm trandafirul. Sunt trandafiri altoiți pe portaltoi laxa. Da, niciodată nu rămâne în pământ, îl plantăm la același nivel. Este prea jos, deci mai adăugăm pământ. Va avea o creștere foarte bună datorită faptului că în jos pământul este afânat, deci sub el 40 de centimetri pământul e deja, are hrană, e afânat, tot ce-i trebuie. E de ajuns. Luăm foarfeca. Nu-l tăiem de tot, la fel tăiem doar partea de jos. Putem să tăiem puțin rădăcinuțele. Caz că au crescut circular, le dăm direcția. Punem planta, cred că mai punem puțin pământ, așa să fie mai sus, să ne rămână altoiul deasupra. Venim cu pământul care a fost la bază pe lângă el. Putem planta oricât dacă respectăm aceste reguli simple. Nu mai încercăm să recuperăm ghivecele, că nu sunt atât de scumpe, iar o plantă e destul de valoroasă. Se vede cum a rămas foarte frumos acolo. Sunt cazuri când putem să lăsăm, dacă am tăiat partea de jos, putem lăsa ghiveciul și acolo pentru că rădăcinile se duc în jos, așa că nu e problemă. Dar ne gândim să nu lăsăm plastic în pământ, așa că putem să-l scoatem ușor. E deja înflorit. I-a trecut primul val de înflorire, deja începe al doilea val de înflorire. Trandafiri montanți fac tot timpul anului. Bun. Formăm puțin un bazin. Bineînțeles că udăm. Vom veni să udăm și mâine, și poimâine, și pe urmă iar la o săptămână. Dacă v-a plăcut ce v-am prezentat, puneți un comentariu să ne dați și alte idei pentru videoclipurile viitoare. Abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când punem filmulețe noi. Până data viitoare, numai bine în tot ceea ce faceți!